Dragii mei, băieții mei, luptătorii mei, ați-l vins! Să ne veselim! La voi? Voi de ce nu jucați? Nu știm. Nu știți? Dragii mei, am să vă învăț. Trebuie să vă învăț. Dar de băut știți? Da. Atunci să bem, să ne veselim! Astăzi sunteți luptători! Era un om, un om foarte puternic și sobru, discret, dar în același timp foarte plăcut. Foarte plăcut. Îți făcea plăcere să stai pe lângă el. Extrem de civilizat, elegant și în limbaj și în comportament. Am ajuns. De la domnul Ilarion, exact zona asta mi-o amintesc foarte bine. Pe de o parte, apariția lui, înfățișarea lui, zona asta de om puternic și stăpân pe el. Pe de altă parte, lucrurile pe care eu le simțeam cu sufletul meu de tânăr. Zona asta de bunătate, de om bun pe care te poți baza și în care poți avea încredere. Cei care n-au nimerit la mine. De obicei, luptătorii proști sunt și lași. Cum se primește pedeapsa? Plângi? Nu plâng. Bine. Tu plângi? Nu plâng. Bine. Și acum la călărie! Cel mai respectat om în breasla asta era Ilarion Cioban. Și vedeam cum se raportează toți la Ilarion Cioban. Când venea, stătea, cum îi asculta, vorbea rar, dacă când vorbea, tăcea toată lumea. Avea această, să zic, această înțelepciune pe care ți-o dă tăcerea. Că sunt unii care tac și tac degeaba. Dar tăcerea lui te molipsea, adică îți dădea, impunea, cum spuneam, respect, profesionalism. Ce n-am mai spus nu? Om lupta alături de romani! Păi, eu v-am crescut! V-am fost tată și mamă și nu înțelegeți? Nu înțelegeți că mai bine mi-aș fi smuls limba din gură decât să vă spun ce v-am spus? Nu știți că de ani de zile, noapte de noapte, nu văd decât un singur lucru, clipa când voi răzbuna capul și mâna dreapta regiului meu? Și dacă astăzi eu, Gerula, vă spun că trebuie să luptăm alături de romani, voi spuneți nu? Faceți cum vă spune, dragii mei, iubiții mei. Ce vă poruncesc eu e mai presus de patima mea. Pectai! Pectai! Am muncit foarte mult fizic în port, am auzit povești. Niciodată nu s-a deschis să spună, să povestească. Dar așa le-am mai pus și eu ca într-un puzzle cap la cap și am auzit cum a ajuns să dea la institut, cum parcă n-a terminat institutul, că a făcut numai film. Și asta este o forță extraordinară, să fii pe contul tău. Să faci numai ce stă ție în putere, să nu faci parte dintr-o instituție, să n-ai un salariu lună de lună, să n-ai o carte de muncă, adică era un mare, mare curaj. El a dus până la capăt toată soarta asta. Scuzați-vă rog, sunteți din port? Da, dumneavoastră, de unde sunteți? Permiteți, Catul Georgescu, ziarist de la Semnalul, presa independentă. Și să vrea să scriu un reportaj despre un hamal de mare tonaj, ceva pitoresc de culoare. Dumneavoastră nu... Pare greu, domnule, eu sunt de un tonaj mai potrivit, dar în port găsiți toate tonajele și toate culorile. Omul ăsta, muntele ăsta de om și de însingurare, era empatic cu mine. Viața pe care au dus-o, a fost hamal în port, lua sacul și ce făcea pe acolo, a găsit o meserie. Viața îl adusese în așa fel, de-aia și cred transmitea atât de mult pe film. Pentru că avea o lume în spatele lui, avea o experiență. Tot ce nu putea exprima prin cuvinte, venea prin energie, prin expresia asta a tot ce însemna el când apărea acolo. Era o lume. Să le duci la nevastă. De la mine.
și aflați că nu mi-am pierdut firea. O mai am. Întreagă. Înainte de a deveni minunatul actor, a avut niște legături cu porturile. Dacă mi-aduc eu bine aminte, a fost chiar hamal într-un port, căra cu spatele marfă și saci cu marfă, deci era destul de familiarizat cu zona, hai să spunem, maritimă. Secretul și forța acestui mare actor, în special da, de film și de televiziune, bineînțeles, Ilarion Ciobanu, vine din rădăcinile sale. E un om care și-a iubit foarte mult țara și, bineînțeles, pământul din care a venit. Nu făcea rabat, adică nu se văita. E un genul de bărbați, de oameni care aveau treabă. Spune să aibă grijă de băiat. Restul știe. În atâția ani am spus eu toate vorbele. Și acum du-te acasă, părinte. Nu-i de dumneata aici. Hai să visezi urât după aia. Amintiri, oamenii minunați ne-au marcat și eu nu o să obosesc să spun niciodată lucrul ăsta. Am acumulat de la ei, am furat cât am putut de la ei și ca om și ca viitor actor. Eu n-am dumneavoastră, domn șef. Spunea cineva la un moment dat că un actor, pe lângă talent, trebuie să fie într-adevăr un om puternic, un om ordonat, un om rezistent, un om sănătos, pentru că altfel e foarte greu să reziști la astfel de situații. Așa că merge tata. Că tata în cel la răzbel și ce a fost? Farei, bă! Stegar, la Alpăgherii! Știți tu ce e aia? A, mai prima unitate, vânător de munte! Îmi face mare plăcere să fac această întoarcere în timp. Sunt niște momente ale vieții mele la care mă bucur de fiecare dată să mă gândesc la ele. Și, într-adevăr, impactul pe care l-a produs asupra mea, asupra adolescentei care eram, 16 ani, întâlnirea cu această lume magică, nu? Așa mi se pare tuturor din afară, lumea magică a cinemaului, a actorilor, a lăsat urme în personalitatea mea și mi-aduc aminte cu mare plăcere de întâlnirea cu ei, cu Ilarion Ciobanu, cu Ovidiu Iuliu Moldovan. Abia puteam să-i privesc. Cum l-am cunoscut? Făcea parte din gașca mea, mă rog, din film, gașca personajului. Și la filmări și la probele de costum, lucrurile, echipa de filmare nu arăta, n-avea nicio legătură cu ce se întâmplă acum. Cum sunt organizate lucrurile, era o altă lume. Și toți îmi spuneau, și domnul Blair îmi spunea, ai grijă cu Ilario, să nu stai pe lângă el. Toată lumea spunea, mă speria, să ai grijă să nu vorbești cu el, să nu faci cu el, că el să-l retrasă, toți și de costumierele. Îmi spunea, mă speria să-l Ilario Ciobanu, pe care îl văzusem în toate pânzele sus, toate filmele, un comisar acuză cu... Deci era Ilario Ciobanu. Prima oară când l-am întâlnit pe Ilario Ciobanu a fost când eram copil. În filmele pe care le-am adorat cu toții. Cred că nu era film în care să nu fi jucat, film important în care să nu fi jucat Ilarion Ciobanu și cred că aveam acest sentiment în care dacă mergeam la film, deci la cinema, și era un film românesc și vedeam pe generic apare Ilarion Ciobanu, eram liniștit. Deci o să fie un film bun, nici un film fără Ilarion Ciobanu, dar în sensul pozitiv al lucrurilor, în sensul bun. Pentru că era colosal, era acest John Wayne al nostru, unul la unul, și cred că și depășea ușor cu mustața, ca să zic pe unii actori americani, hollywoodieni. Că eu rămân la tine. Nu se poate. Așa nu se poate.
Eu, Iuliana, nu mai sunt oare cine. Te-i cere și te-i lua. Așa meriți și tu. Și eu. Nu pe ascuns. Era o personalitate în adevăratul sens al cuvântului. Adică era, când apărea undeva, impunea. Sigur, și prin statură, și prin felul lui de a fi foarte serios. Era un om foarte serios și foarte discret în acela. Sigur, nu putea să fie foarte discret în apariție, pentru că arăta într-un anumit fel. Dar era un om foarte discret, își vedea de treaba lui, își făcea treaba lui, nu intra în vorbă cu multă lume, decât cu oamenii cu care se cunoștea. Lucru care pe mine m-a făcut să stau undeva într-un colțișor și să-l privesc de departe. Era un monument de tăcere, dar era o tăcere a bucuriei, adică el tăcea, era și suferind în acea perioadă la Crucea de Piatră și la teren, te țin minte, dar nu se uita, el făcea în orice condiții, la minus 15 grade, când filma și în frig, la plus 40 de grade, că și atunci erau călduri mari, și nu se văita nimeni. Am și eu sensibilitățile mele. El venea la să-și facă meseria. Nu amesteca lucruri. Avea o rigoare a meseriei. Nu mai era nici sarahor, nu era nici... Era prieten, era coleg, dar el era actor de film. Era și acolo își făcea meseria. Crescuți în școala asta de demuși și furau unii de la alții de a nu amesteca lucrurile. Nu amestecau lucrurile și făceau, erau foarte, foarte dedicați în momentul în care treceau la lucru. El n-a jucat niciodată teatru și poate mă înșel, dar așa am înțeles. S-a păstrat doar pentru film, a iubit foarte mult film. A înțeles că dacă joacă teatru, există riscul să se teatralizeze sau mai știu, să devină într-un mod care pe sticlă ar putea pe marele ecran să pară grosier, mai ales fiind un actor de film prin excelență. Mă uitam foarte atent la el, cum își doza energia, ca să spun așa, pentru un groplan. Pentru că împreună să împlinim Berția, al tuturor românilor. Spune-mi, te rog, ce-i cu fratele meu? La patria mumă, dar pe cei de altă limbă... A încercat și el să treacă. S-a luat prânz. L-am pușcat. Nu știu. Nu am cum să nu mi-aduc aminte de seriozitatea domnului Ilarion Ciobanu. Am convingerea intimă că, de fapt, domnul Ciobanu era un om foarte bun. Foarte bun, cu un suflet mare, generos, ceea ce se numește un om bun. Dacă ar fi cineva să ne cumpere supărarea, nu știu care din noi doi ar avea mai mult de vândut. Ilarion Ciobanu avea tot timpul, îi punea un scaun undeva departe de echipă și stătea singur acolo. Era taciturn. Ăsta e cuvântul care îi se potrivea perfect. Mormăia mai mult, nu vorbea cu nimeni, era cu mine tot timpul, stătea pe scaun și era într-o lume a lui. Și mă speria, adică mi-era teamă oarecum de el. Elegant, sobru, integru. De fapt, ăsta cred că este adjectivul care îi se... un om integru. El nu încerca să fie. El nu voia să fie altceva. El era el. El n-avea atât, n-avea ce să apere. Nu făcuse școală să apere, bă, vreau să... Nu, el era el. Și credea foarte tare în asta.
Și tocmai simplitatea asta, că era organic, îl simțeai, nu se făcea. Îl simțeai că îl doare acolo, că e de-al tău. De-aia îl luau. El era o personalitate artistică, n-avea deloc superficialitatea asta caracteristică a artiștilor în general. El era actor de film. Era actor la cadru acolo. Și din asta trăia. Și tocmai simplitatea asta și rari oameni ca el. Și avea tocmai simplitatea asta și nu, de a nu demonstra nimănui nimic. El își făcea meseria că asta e, avea un raport foarte cinstit cu meseria. Adică nu se simțea privilegiat că el era actor de film. Despre el că a fost un actor super profesionist, care s-a luat întotdeauna în serios, cu toate că era atât de talentat încât făcea lucrurile cu ușurință, clar. Dar dacă e să ne gândim numai la Ardelenii, cu mâinile curate, lumini și umbre, dacă e să doar să spicuim așa din opera lui cinematografică, din roluri, le vedem că el este unic, dar în același timp sunt atât de specific delimitate toate rolurile. Și a adus personalitatea în tot ce i s-a propus, tot ce i s-a oferit și a creat pe baza personalității lui. Pentru că nu putem să spunem că era la fel peste tot, că se juca pe sine. Nu. Dar era el peste tot. E o nuanță aici. De ce m-ai apărat? De ce te-am apărat? Pentru că ești de-a noastră și pentru că îmi place. Avea ceva... Adică regizorii nu erau proști că tot distribuiau. Nu era un om ușor de suportat. Adică vrei să socializezi la filmări, nu vorbea cu oricine și mai taciturn. Nu suportai ușor. Dar avea o chestie în care fiecare spectator regăsea pe cineva. Simțea că e de-al lui, spectatorul, noi simțeam că e de-al nostru. Simțeam că e un om simplu care ține cu tine, care e pozitiv, care îți dă siguranță, asta dădea. Ilarion Ciobanu era un actor foarte... cu minte, dacă pot să spun așa, ascultător. Adică ținea cont de ceea ce îi se propunea sau de ceea ce îi cerea regizorul. Ținea cont și pornea de la... Că după aia crea și, cum să spun, își dădea drumul cumva și începea să joace de adevăratelea pe... fundamentul personalității lui artistice, dar pornea de la ceea ce îi se cerea. Gio, dacă vrei să scapi ciufulita, ia-l și tu la vârful grămezii. Îl ducem amândoi. Nu, tu l-ai dărâmat, tu să-l duci. Bine, atunci să te zidesc între bostani. Între bostani? Hai, zidește-mă! Hai! Toate pânzele sus a fost un film care s-a filmat foarte, foarte mult în afara Bucureștiului. Țin minte că aveam la Constanța, la un hotel, camere care erau închiriate cu lunile. Noi de acolo, practic, plecam și filmam, eu știu, în Delta sau prin Bulgaria, dar camerele rămâneau acolo pentru că era un fel de sediu al nostru. Altfel nu s-ar putea? Altă cale de scăpare nu e? Mă mir, Gherasime, că vorbești așa tocmai tu care ești marinar vechi. N-ar fi mai bine să așteptăm? Să vedem. Poate că avem noroc. Ce să așteptăm? Ca mareele să scadă și mai mult? Mă gândeam că poate o să ne salte și așa. Nu am cum să uit faptul că domnul Ilarion era unul dintre primii oameni de pe vapor din echipa de filmare
care dimineața când mergeam la filmare mă întreba: ai mâncat ceva? Cred că și asta spune multe și îmi dă dreptate mie, apropo de ce spuneam de felul de a fi al domnului Ciobanu, de bunătatea lui. Noi am filmat foarte, foarte mult, după cum se și vede de altfel, pe un vapor. Ca să fim, să prindem răsăritul de soare pe mare, la depărtare de mal, încât să nu mai vezi malul, trebuia de multe ori să plecăm la 4, la 5, la 6 de la Porto Tomis din Constanța. Așadar, ne vedeam la 4, la 5, urcam pe vapor, vaporul mergea 2-3 ore, să zicem, până nu se mai vedea malul. N-avem voie să gândim așa niciodată. Suntem marinari și meseria noastră înseamnă și primejdie. Domnule, nu teama ne face să vorbim așa. Dar ne-a slăit dorul de case. Și nu mai avem putere, fiindcă ni sunt sufletele istovite. Dincolo de filmări, adică dincolo de peliculă, erau foarte, mă protejau, erau atât de drăguți cu mine. Sigur, mai făceau și glumit, mă tachinau, dar așa, cu candoare și cu drag. Îmi aduc aminte de clipe foarte, foarte frumoase. Asta am simțit, că eram copilul trupei acolo și toți aveau grijă de mine. Măi, fată, adică muiere, vreau să zic. Vino să te țuc. Da, noi... Voi, gata! Voi v-ați făcut datoria. De toate celelalte, ca să putem sta cu fruntea sus în fața oamenilor, mă grijesc. M-am îndrăgostit de toată seria aceea cu Ardeleni, în care el era baciu tuturor. Irevocabil, ca să spun, și apoi în toate celelalte apariții, în filmele lui Sergiu, Dumnezeu să-l ierte și pe el. Acest colos, că se vedea pe sticlă, că pe ecran, că e un bărbat înalt și era prototipul ăla de bărbat adevărat pe care și l-ar fi dorit orice copil de tată probabil, sau de bunic, sau doamnele de soț, adică ăla care îi bate pe toți și ești safe lângă el, personajele pe care le făcea. Și apoi cine ți-o dat ție voie să cumperi pământ, mă? Tare, de aceea am venit noi să cumpărăm pământ, să-l încropăm în el în străinătăți? Ori să adunăm oarece bănuți, să ne întoarcem acasă, că acolo e pământul nostru. Ai meritat să sac două perechi de palm să ajungi la poplaca. Că America asta te-a tulburat la creiere. Dar nu-i bai. Hai, dar numai să dăm de ticălosul celea care și-a bătut joc de prostia ta cea fără de margini. Eu cam minte că toată euforia asta mea, că fac un rol principal și că filmez, că fac un film, s-a terminat repede, s-a epuizat repede în prima zi de filmare. Și cum mă ascundeam după cine, mobilele alea, camioanele alea, cu decorul, costume, cu lumini, mă ascundam să învărs amarul prin lacrimi, după câte o roată să nu mă vadă lumea. Cioica, pregătește jocul. Și cine pierde... Pierde tot, știu. Viața. Ruletă rusească, știi? O reminescență burgheză. Dar dacă trebuie... Trebuie? Pentru că tu mie nu placi. Mi-au aminte că plângeam. Râd acum, mi-aduc aminte ce naiv eram, sau ce curat eram atunci. Și plângeam și cum stăteam așa și simt la un dat o mână pe mine și îmi spune: bă, puștule, ce mă cu tine? Și eu, când am întors capul și l-am văzut cât era mare, așa, era uriaș. De ce plângi, bă? Nu, că nu, bă, zice, lasă, bă, că merg lucrurile, bă, nu-i băga în seamă, bă. Păi, că lasă, bă, că te descurci, bă. Și m-a băgat așa, mi-a zis lucrurile astea mai... și m-am... oarecum m-am bărbătat. La filmări, în timpul cadrelor, îmi aduc aminte că întâlneam privirea și era așa... împăciuitoare, deși el ca om, cel puțin la cadru, la repetiții, era foarte rece, foarte închis. Și era singurul pe care simțeam că mă sprijină din priviri, ce e bine, o să fie bine, lasă, o să fie bine. Așa joci tu. Atunci... jucăm ca tine.
Bine, dar am glumit. Glumit? Eu nu glumești niciodată. Și atunci când l-am cunoscut la Crucea de Piatră în 1991-92, nu mai țin minte exact, într-adevăr, chiar dacă era la o vârstă înaintată, ăla a fost. Acela a fost. A fost persoana aceea care impunea respect. Impunea respect. Nu vorbea mult. Cred că două vorbe, dacă l-am auzit vorbind cu Andrei Blair. Andrei, știi, nu știu, ceva de genul ăsta. În rest, inclusiv personajul lui era un personaj care a avut o replică tot filmul. Helas la vie. A fost genial că îl vedeam tot timpul în paltonul ăla pe care îl purta personajul, în rubașca aia așa rusească, că era un personaj în rus. Și drept și chiar dacă încărunțise, era Ilarion Ciobanu. Ia-ți-te la ei! Ce atâta vrăjeala de pomană? Ia vină cu aici. Iute-te ce glezne, ca de capră. De căprioară am vrut să zic. Și avea și umor. Un umor foarte serios. Nu mucalit, nu, foarte serios. Că aici sunt scene prin excelență comice în Ardelenii, dar atât de serios jucate, sigur că cea mai bună comedie atunci când se joacă serios. Și el asta făcea. Un actor de film absolut excepțional, care la fel ca alți actori ai noștri, dacă trăiau undeva în America, să zicem, la Hollywood, ar fi făcut o mare carieră. Ai spus că cine nu jură poate să facă ce vrea. Așa am spus. Eu am să fiu după voi. Am o socoteală cu el. Nu văd ce diferență este între el și un, nu știu, alt mare actor al lumii ăsteia. Gândiți-vă ce carieră ar fi făcut Ilarion Ciobanu dacă lucra la Hollywood sau în altă parte. Sunt absolut convins că ar fi fost unul dintre cei mai iubiți și mai importanți actori ai lumii dacă deschiderea ar fi fost cu alta în acea perioadă. Avea toate datele, avea inteligența, avea rafinamentul și sunt convins că ar fi făcut carieră mare. Capitane! Ce-i, omule, ce-i? Păi e că Costea și nebuna lui au fugit. Mi-aduc aminte de un moment, cred că era la al treilea film, la Pruncul Petrov și Ardelenii. De un moment cu totul special care m-a impresionat la vremea aceea foarte mult și acum în amintirile mele are un loc special. Filmam pe undeva pe la Vulcanii Noroioși și i se născuse băiatul. Și atunci l-am văzut pe Ilarion, pe domnul Ilarion, venind cu lacrimi în ochi. A venit cu ochii plini de lacrimi și a zis, măi, am un băiat, mă. Și atunci a zis, cum omul ăsta atât de mare, care era cu niște ochi așa plini de lacrimi de copil și a zis, am un băiat, da.
Era atât de fericit, dar și fericirea asta și-o exprima foarte, foarte discret și foarte sobru, să zic. Petre! Petre! Dincolo de povestea asta, cum era mie frică de el la început, am simțit căldura aia a umbră care îți oferă siguranță. Că era acolo, știai că e la cum era el, știai că te duci la el și găsești o soluție. Te protejează, omul are nevoie să simte în subconștient chestiunea de siguranță, de a fi protejat. Asta o avea el, pe care am simțit-o pe urmă, după tot cum era, mergea așezat așa și taciturn, și pe urmă, când te uiți dincolo de ochi, simți sufletul ăla de copii. Toată lumea cu mic, cu mare, să iasă la capul satului, dar nu cu mâna goală. Să ia fiecare ce găsește. O coasă, un topor, o furcă, ceva. Așa. Pământ de pămână nu se află nicăieri. Ori îl plătești cu bani, ori cu altceva. Fără plată nu se poate. Indiferent când, indiferent ce situație, indiferent în ce anotimp al vieții mele, când o să-mi aduc aminte de dumnealui, o lacrimă va fi în colțul ochiului, iar în inimă voi avea un zbucium de fericire că l-am cunoscut. Și acum, ce-o vrea Dumnezeu? Eu am avut șansa asta să gust din aceste mari întâlniri. Și șansă și neșansă. Dar a fost un privilegiu să fiu alături de ei. Imaginea lui e clară, o am tot timpul, cum se departe, și că era într-un colț acolo arestat, vorba vine. Stătea să uită la noi cum munceam. N-a zis nicio, nu mai să-mi fi zis vreodată ceva. Cred că mi-a zis la un moment dat un sfat să intru în lumină, ceva, dar foarte discret, foarte... Avea o delicatețe. Era dulce, foarte dulce. Chiar dacă încărunțise, era Ilarion Ciobanu. Când am auzit că a murit, evident că m-am întristat, am încercat să aflu unde a fost înmormântarea, ce s-a întâmplat, că aș vrea să-i aduc un ultim omagiu.